Balada unui greier mic de George Topârcean. Peste dealuri zgribulite, peste țări înzdrențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată, lungă, slabă și zăludă, botezând natura udă cu un mănunchi de ciumafai. Când se scutură de ciudă, împrejurul ei departe risipește în evantai ploi mărunte, frunze moarte, strop de tină, guturai. Și cum vine de la munte, blestemând și lăcrimând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni, iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Doar pe coastă la urcuș, din căsuța lui de humă a ieșit un greieruș, negru mic muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vii înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată și apoi umple lumea toată că m-am dus și i-am cerut. Dar de acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de acuș s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare-s mic și necăjit.